Salutare și bine v-am regăsit la o nouă ediție de Curiosity și după cum ai văzut în thumbnail, eu sunt prezentatorul de săptămâna aceasta pentru că George este din nou foarte plimbăreț și acolo unde este plecat nu are acces la internet. Așadar, hai să începem cu știrile de săptămâna asta pentru că sunt o grămadă, mai ales din tehnologie, din știință și din niște domenii, să zicem, adiacente. Sper că ți-ai făcut cafeluța, dacă nu îți mai dau un minut așa ca să ai timp să o pregătești și să te așezi comod aici la Curiosity, ediția 271. Și nu n-am să verific pentru că este număr prim, poate îmi spuneți voi la comentarii, îl las pe George pentru că asta este plăcerea lui. Avem multe chestii interesante care s-au întâmplat săptămâna asta, unele mai mult sau mai puțin nostime, cum ar fi, de exemplu, niște documentare interesante care au apărut pe internet, declarația lui Donald Trump, un trend de pe TikTok pe care probabil deja știți, în care cum îți transformi cățelul în om cu ajutorul inteligenței artificiale, avem taxa pe câine, avem liber la inconștienți și astea sunt toate din România, doar din România. Pentru că avem și din Statele Unite și din China niște știri cel puțin interesante, că momentan sunt doar niște zvonuri sau niște discuții, pentru că nu sunt niște realități, dar avem și un leak despre Pixel 10, OnePlus 13T, avem bineînțeles update-uri pentru Android și pentru iOS și niște filme foarte mișto pe care le-am văzut săptămâna asta și pe care, de care merită să-ți menționez. Hai să începem. O să ai ca de fiecare dată desfășurătorul în descriere și desigur le mulțumesc membrilor care o să vadă în avans acest video, la fel ca de fiecare dată. Muncim să-l postăm cât mai repede posibil, să aveți măcar o zi în avans, deși noi îl tragem cam cu o zi și jumătate înainte să intre pe post, adică sâmbătă dimineața la ora 9. Hai să începem cu cel mai tare trend pe care l-am văzut pe TikTok săptămâna asta. Bine, are vreo 2 sau 3 săptămâni de când a apărut, în care îți transformi, nu vreau să văd notificări, îți transformi cățelul în animalul de companie într-o ființă umană. Cum ar arăta câinele tău dacă ar fi om? Cam asta este pe scurt și sunt foarte multe mimuri pe tema asta. Sunt extrem de multe mimuri pe tema asta. Asta mi se pare unul dintre cele mai tari, să știi. Și deși sunt puțin rasiste, ca să zic așa, desigur, clipurile astea sunt făcute, dacă nu te-ai prins, sunt făcute și pentru a atrage cât mai mult atenția. Este un trend gândit cumva să-ți capteze atenția măcar vreo 5-6 secunde, 7 secunde până apare reveal-ul respectiv. Cele 5, 6, 7 secunde sunt extrem de importante pentru viralitatea unui cont. Știm asta pentru că TikTok favorizează clipurile care au un watch time foarte mare, la fel ca și YouTube-ul, la fel ca și alte platforme. Dar ăsta este cumva un hack pentru cei care vor să-și crească conturile. Ai putea să, de exemplu, să faci un cont doar cu clipuri de genul ăsta. Mi s-ar părea foarte interesant, poți să iei pozele. N-aș recomanda treaba asta, dar poți să iei pozele cunoscuților, ale prietenilor și să le animezi cu ajutorul inteligenței artificiale. Acum, o chestie care este foarte, foarte nostimă din toate punctele de vedere este declarația lui Trump, care a spus că Statele Unite și Italia au fost aliați de pe vremea Romei antice. Ține minte chestia asta. Reacția translatorului este desigur priceless, pentru că știm cu toții că America a fost fondată acum vreo 5-600 de ani și că Christopher Columb și-a făcut drum din Europa și a ajuns în Statele Unite și a descoperit-o și așa mai departe. Sper că știm cu toții chestia asta, se pare că președintele Americii nu știe treaba asta. La capitolul WTF România, pentru că aia a fost mema săptămânii doar suntem la mema săptămânii, avem Tombola Sănătății, care este un documentar al celor de la Recorder și care ne explică cum sunt transformați farmaciștii în agenți de vânzări. Chestia asta probabil ai observată și tu. Când te duci la farmacie și ceri un ibuprofen, ți se oferă întotdeauna Nurofen. Aici vorbesc de cele mai cunoscute branduri, e aproape imposibil să le eviți. Puțin știu însă că Nurofenul este de fapt în concentrație de 99% ibuprofen sau aproximativ 99% pentru că nu sunt farmacist. Și în mare parte are aceeași substanță activă ca și substanța generică. Poți să ceri, de exemplu, la farmacie substanță generică și o să vezi că e de 2, 3, 4, 5 ori mai ieftină decât substanța respectivă. La fel și cu multe alte medicamente pe care le poți să le iei over the counter, adică fără rețetă. Îți recomand să faci chestia asta. Recomand să ceri varianta generică sau să te interesezi cum se numește medicamentul generic sau substanța activă din medicamentul respectiv ca să ieși mai ieftin. Asta e un sfat pe care poți să-l dai, de exemplu, și bătrânilor, bunicilor, părinților
care de obicei nu se uită la lucruri de genul ăsta și atunci când se duc cu 200-300 de lei să-și cumpere medicamentele, observă că s-au dus pe, nu știu, 1, 2, 3 cutii maxim și mai au de luat încă 7 și nu le ajung banii. E o situație care poate fi prevenită în situații de genul ăsta dacă ceri medicamentul generic. Am zis poate fi prevenită pentru că nu toate lucrurile sunt la fel, medicamentele pe rețetă sunt probabil altfele, dar există alternative făcute în România pentru că și noi avem laboratoare. Un exemplu foarte bun este, apropo de medicament care este generic la bază pentru că e doar substanța activă, este mai scump într-adevăr decât variantele over the counter, dar este și eficient. Este melatonina pe care o ia Ioana. Și atenție, am înțeles că există melatonină și pentru bărbați și pentru femei, deci sunt substanțe diferite acolo, care în teorie ea are doar 1 miligram, așa scrie pe cutie, dar își face efectul în 10 minute. Efectiv, o pune în cap în 10 minute și adorme imediat și doarme 8 ore perfect. N-am întâlnit nici melatonină de 10 sau de 20 de miligrame, cumpărată și din afară, am luat, mi se pare, din Dubai, melatonină de 20 de miligrame și e absolut zero, nu face nimic, e placebo efect, nu are substanță activă la interior. Și urmărește, bineînțeles, documentarul de la Recorder, de la care am plecat, care are doar jumătate de oră, s-ar putea să-ți deschidă puțin ochii despre cum funcționează sistemul farmaceutic, nu numai în România, ci cam peste tot, că până la urmă farmaciile sunt un business. De aceea vezi și atât de multe pe stradă și indiferent în ce oraș ai sta, mare mă refer, găsești farmacie la fiecare colț, pe fiecare stradă posibilă. Acum la secțiunea WTF World, ca să nu spun așa, am găsit o chestie foarte interesantă, o instalație artistică în care niște japonezi au pus un cățel din ăsta robotic, un robodog, l-au legat cu un lanț, l-au programat să fie agresiv și l-au făcut să sară la oamenii care îl vizitează. E interesantă, este și controversată în același timp și instalația se numește Dynamics of a Dog on a Chain. Artistul se numește Takayuki Todo, sper că am rostit numele corect. Mi se pare aproape imposibil oricum să rostești numele japoneze corecte pentru că au o altă intonație. Și da, ni se pare foarte agresivă treaba asta și ni se pare înjositoare. Pe de altă parte, cred că ar trebui să ne trezească o întrebare mult mai importantă. În situațiile de genul ăsta sunt foarte mulți câini pe care alegem probabil să nu-i vedem și să nu luăm, să nu facem ceva în privința asta pentru că da, știm că nu sunt căței noștri și asta este. Așa îi tratează stăpânul, îi lăsăm acolo pentru că așa face. Ar trebui să facem ceva în privința asta, pentru că dacă ne dezgustă și ne creează un sentiment de repulsie, această instalație artistică, ar trebui să acționăm și în viața reală. Și dacă tot vorbim de căței, avem o chestie absolut stupidă care se întâmplă în Suceava. Este vorba de taxa pe câine, pe care toți locuitorii din orașul respectiv, nu știu exact unde este, e un oraș din Suceava, nu este orașul Salcea, așa, unde primarul a decis că fiecare locuitor al orașului să plătească 15 lei taxă de câini ca să îi poată lua de pe stradă, să-i sterilizeze și să aibă grijă de eventual să-i trimite la adopție și așa mai departe. Acum, nu vreau să spun care ar fi varianta cea mai bună și nu îmi dau cu părerea la capitolul ăsta, ci pur și simplu am luat o informație care mi se pare foarte veridică de la Tudor Timionescu de pe TikTok, care dă o soluție mult mai bună, pentru că în momentul de față legislația spune că dacă ai un câine și îl abandonezi sau cum se întâmplă de altfel cu foarte mulți câini care ajung să aibă pui și sunt abandonați împreună cu puii lor pe câmp sau în zone bine cunoscute în orașele respective, în fiecare oraș, oamenii care au grijă de câini știu care sunt zonele în care se lasă câinii cu pui sau puii direct sau câinii care sunt gestanți și urmează să nască, pentru că îți dai seama că e o responsabilitate destul de mare, o să-ți mănânce și timp, o să-ți mănânce ceva bani, plus că sterilizarea trebuie făcută cumva obligatoriu, mai ales dacă e un câine care trăiește pe stradă. Așadar, oamenii decid să facă treaba asta și legea spune că putem să-i amendăm cu până la 10.000 sau 12.000 de lei în funcție dacă e persoană fizică sau juridică sau 20.000 de lei și să rezolvăm problema asta cu lipsa banilor de la buget. Pentru că de aici a plecat ideea asta. Omul ăsta, primarul, a zis că nu are suficienți bani, că are nevoie de vreo 400.000 de
de lei ca să rezolve problema asta sau să rezolve parte din bugetul respectiv, iar Tudor le-a dat o soluție foarte bună, să le dea amendă celor care încalcă legea, așa în felul ăsta doar prin câteva amenzi usturătoare pentru oamenii respectivi ar putea să rezolve problema bugetului și îi dau dreptate în situația asta. Acum, noi nu mai avem situația asta în București, pentru că mi se pare că au fost niște acțiuni foarte agresive acum câțiva ani de zile, 7, 8, 9, ceva de genul ăsta, în care câinii au fost luați de pe stradă. Și aici sunt curios ce părere ai tu, pentru că știu, da, ca iubitor de câine, este dureros să vezi ce se întâmplă în situațiile în care câinii sunt luați de pe stradă de către hinghieri, de obicei, de către firmele care se ocupă de așa ceva, că nu vine cineva și ia în brațe și pune în mașină și duce la veterinar și după aia le oferă o viață. Sunt foarte puține cazurile de genul ăsta, mai ales cu câini maturi de pe stradă pe care oamenii nu prea vor. Au fost învățați într-un fel, au fost învățați să umble în haită și trebuie lucrat foarte mult cu ei ca să poți să poată să ajungă spre adopție, către o familie sau așa ceva, ca să nu îi muște, să nu apară probleme după aia. Acum, mai e o lege care se discută cu destul de mare interes în România, și anume, depășirea pe linia continuă ar putea fi permisă în anumite condiții. Nu știu ce s-a discutat în Parlament sau între organele care trebuie să aprobe această lege, însă ce se aude pe internet este că de acum încolo o să avem liber să depășim pe contrasens, chiar dacă este linie continuă. Ce trebuie să ții cont și este scris aici cu italic este ceea ce a spus Mihai Weber, care este președinte al Comisiei pentru Apărare, Ordine Publică și Siguranță Națională. Majoritatea participanților la trafic au întâlnit un autovehicul în avarie cu probleme tehnice, un obstacol, poate un copac, o creangă căzută, ești nevoit să efectuezi manevra de depășire încălcând linia continuă. E vorba de a nu fi amendat prin lege în cazul în care găsești un obstacol în fața ta. Nu în cazul în care mașina din față merge prea încet. Ești pe drum național, de exemplu, mașina din față merge cu 90, tu știi că ai voie cu 100 și îl depășești. Nu asta este situația. Deci încercați să nu vă lăsați păcăliți de informațiile care circulă pe internet și să vă documentați mai mult când apare o discuție despre o știre de genul ăsta, pentru că de obicei prezumțiile pe care le fac cei care povestesc despre acest lucru pe internet sunt false. Și pur și simplu extrapolează, o fac de dragul cancanului, nu au etica necesară încât să prezinte faptele așa cum au fost scrise ele în comunicatul de presă sau în știrea care a ajuns de la o sursă mai sigură, mai directă al organelor respective. Manevra de depășire poate fi făcută doar dacă vizibilitatea asupra drumului este asigurată pe o distanță mai mare de 20 de metri, iar lățimea drumului este de cel puțin 7 metri. Vizibilitatea asupra drumului pe o distanță mai mare de 20 de metri este o prostie. Ar trebui să fie 200 de metri, pentru că 20 de metri la 60-70 la oră îi parcurgi într-o secundă. Nu ai timp să observi obstacolul respectiv, să iei decizia, deja sunt 2 secunde sau 3, depinde de timpul tău de reacție, să faci manevra de evitare rapidă și după aia să revii în 20 de metri sau în 40 sau în 60. Îți trebuie măcar 150-200 de metri ca să faci manevra asta. Deci vizibilitatea ar trebui să fie cel puțin 200-300 de metri în față ca să poți face astfel de manevră. Iarăși, trebuie să fim atenți la exprimare și la cum se scriu lucrurile astea pe internet. Deși internetul este o sursă foarte bună de informații, unde afli lucrurile foarte repede și de obicei cât de cât complete, este bineînțeles și un loc în care te poți dezinforma foarte repede. Acum, o știre care mi se pare absolut fabuloasă vine din Statele Unite, în care o persoană care a lucrat la Meta, Sarah Wynne Williams, a depus mărturie că a observat foarte mulți din colegii și șefii ei că au colaborat foarte mult cu China pe toată perioada în care ea a fost angajată la Meta. Au colaborat oferindu-le informații despre inteligență artificială, despre oameni în general, date pe care chinezii le-au folosit teoretic ca să construiască modele de inteligență artificială și au subminat securitatea națională din Statele Unite. Sunt niște acuzații foarte grave și că sunt foarte mulți oameni implicați în scandalul ăsta în momentul de față. E vorba de, pe lângă senatori, e vorba de foarte mulți oameni care sunt... Acum, discuția legată de Meta și de problemele pe care le are este foarte largă și acum nu o să-mi dau cu părerea, nu o să spun că este adevărat, nu o să spun că este fals. Vor exista mult timp discuții pe tema asta, mai ales că știm ce scandal a fost cu TikTok în lunile trecute și este în continuare. Știm, bineînțeles, ce scandal a fost cu Meta și cu Google în ultimii ani.
și desigur fiecare companie de genul ăsta care are acces la extrem de multe date pe care le-am dat de bunăvoie noi ca utilizatori, va fi implicată în scandaluri de genul ăsta. Problema este că presupuneam de multă vreme că Meta face lucruri de genul ăsta și că colaborează nu neapărat cu chinezii, ci cu guverne externe și oferă informații tuturor. A fost și scandalul Cambridge Analytica acum ceva vreme, în care s-a văzut că datele din Meta n-au rămas în Meta. Există foarte multe scandaluri legate de aplicațiile de pe telefoanele mobile, care la un moment dat citeau extrem de multe date și de la alte aplicații. Știau cam tot ce faci tu pe telefon, de aceea nu recomand nici în momentul de față Messenger, Facebook, LinkedIn, aplicații de genul ăsta să le ai instalate permanent pe telefon pentru că monitorizează și celelalte aplicații și ce faci în ele. Practic cam citesc tot pentru că au nevoie de multe informații ca să poată să servească reclamele alea foarte bine targetate și cum să-ți preiei cumva controlul. O să-ți dau câteva tips and tricks mai încolo spre finalul emisiunii despre cum poți să preiei controlul de pe Windows, să faci chestiile astea, să mai limitezi din situațiile de genul ăsta. Sunt curios cum o să decurgă discuția asta în continuare despre Meta și despre China și despre inteligența artificială. Avem niște audieri în foarte scurt timp în Statele Unite și probabil o să avem mai multe informații pentru emisiunea de săptămâna viitoare, pentru Curiosity 272. Dar stați cu ochii, pentru că o să fie cel puțin interesant. Unul zice că a furat, celălalt zice că n-a furat. Vedem cine o să-și piardă o mână. O altă știre foarte interesantă și extrem de utilă pentru poliția din Shanghai este faptul că i-au recreat orașul 100% în 3D. Deci au recreat fiecare bucățică din oraș, au folosit drone, au folosit avioane, au folosit sateliți, au folosit LiDAR, mașini cu LiDAR care au mers pe toate străzile posibile, biciclete, ca să recreeze pentru poliție, atenție, să recreeze complet orașul. Ce este spectaculos și nu se gândește probabil nimeni la chestia asta este că pentru partea de securitate, Shanghai e într-adevăr unul dintre cele mai mari orașe care au cel mai bun sistem de supraveghere posibil, care are și recunoaștere de față, are și recunoaștere de emoții în anumite locuri. Este un oraș în China în care poți să plătești destul de ușor în multe locații direct cu fața ta. Chestia asta o să-i ajută extrem de mult, mai ales că au făcut și pe interiorul clădirilor, o să-i ajută extrem de mult în localizarea situațiilor de urgență, de oricare tip și, bineînțeles, să ajungă extrem de repede acolo. Acum, chestia asta va putea și cred că va fi transpusă și într-o pereche de ochelari virtuali pe care îi vor purta polițiștii și, desigur, o să facă destul de ușor să integreze robodogs sau alți roboți în partea de păstrare a ordinii și de a siguranței publice, pentru că aceștia nu mai au nevoie să fie antrenați, vor avea o hartă continuă, constantă a orașului, a întreg orașului. Fratele digital al orașului Shanghai se pare că face încă o diferență. Orașul care este casă pentru aproape 25 de milioane de oameni au văzut o scădere cu 13,8% în 2024 comparat cu anul anterior, în 2023. Nu mai există crime pentru al 10-lea an consecutiv și nu mai există hoții, furturi pentru al 7-lea an consecutiv. Mi se pare absolut spectaculos să trăiești într-un oraș cu 25 de milioane de oameni. Ia în calcul că București are în jur de 3 sau de 4, nici mai știu exact, că sunt foarte mulți care tranzitează orașul pe timp de zi, pentru că lucrează aici, au treaba aici, în care un oraș de aproape 10 ori mai mare nu are crime și nu are furturi. Este absolut fantastic și spectaculos să mergi într-un oraș atât de mare, să știi că ești în siguranță. Iar cu asta ne poate ajuta tehnologia. Le-aș recomanda celor care lucrează în domeniul ăsta și care pot schimba ceva în domeniul de siguranță publică, în poliție, de exemplu, să își ia notițe și să vadă dacă nu pot implementa și ei niște programe similare. Nu mă refer neapărat la maparea întregului oraș, pentru că știu că aici e nevoie de foarte mulți bani și foarte mult timp, în primul rând, dar sunt multe chestii pe care le putem rezolva mai repede dacă știm exact unde se întâmplă. Așadar, bravo Shanghai! Mai e un clip interesant pe care o să-l ți-l recomand la George, este cel cu Dragoș Cabat, l-am menționat și în Curiosity de ediția trecută, unde vorbesc despre Trump, despre recesiune și despre China,
Și cum spune și titlul, China o să urce pe locul 1, așa cum spune și Dragoș Cabat. Recomandarea mea să urmărești acest video și apoi, eventual, dacă vrei, să-ți lași și tu opiniile mai jos în secțiunea de comentarii. La fel cum te invit să dai un like, un share și să lași un comentariu și la clipul pe care l-am publicat de săptămâna asta. Este un alt review de aspirator. Pentru că dacă tot am intrat în hora asta, hai să mergem până la capăt și să testăm mai multe modele, să vedem care este diferența dintre ele și care companie îl face pe cel mai bun. Așadar, dă un click pe linkul de mai jos și să vezi review-ul cu Roborock S25, care mi se pare diferit, foarte bun de altfel, dar diferit puțin față de concurenții săi. Mai am încă vreo 2 pe țeavă, apropo. Deci acesta nu este ultimul review și nici cel de săptămâna trecută n-a fost primul de astfel de produse. Ei, cine știe, poate ne băgăm și la cuptoare cu microunde, frigidere, alte electrocasnice de care ești curios să le testăm. Înainte să mergem mai departe, însă vreau să-ți vorbesc puțin despre sponsorii noștri de astăzi, care sunt ai noștri, sunt de aici, de suflet, gb.ro, magazinul nostru pe care găsești o grămadă de gadgeturi interesante și utile, cum ar fi, de exemplu, încărcătorul ăsta de USB-C cu wireless magnetic cu 2 porturi, care este absolut genial. Ăsta poți să încarci și aici sus, dar și aici poți să spui căștile, aici poți să spui telefonul și undeva pe lateral există și o mufă prin care poți să-ți legi cablul pentru smartwatch. Toate gadgeturile în același timp. Căști, telefon și smartwatch. Bineînțeles că este gândit foarte bine pentru Apple, dar oricum standardul este QE2. Deci pentru telefoanele care au un magnet mai puternic pe partea din spate, poziționabil, poți să-l folosești lejer, pentru că și Android-ul vine cu standardul ăsta QI2. Asta e unul dintre gadgeturile pe care ți le recomand cu mare căldură, pentru că mi-a plăcut foarte mult și este ăla care funcționează. Adică încarcă de fiecare dată, stă magnetul acolo corect, stă și el pe masă că e suficient de greu. Și nu uita că avem și o promoție, dacă nu mă înșel. Dacă cumperi de 350 de lei, ești înscris automat în tombola unde poți câștiga vouchere de 500 de lei, iar chestia asta se întâmplă până pe 21 sau 22 aprilie, dacă nu mă înșel. Practic orice cumperi de la noi, intri și participi la tombola respectivă, unde poți să primești un voucher de cel puțin valoarea cumpărătorilor tale, ca să-ți mai iei ceva interesant. Sau să îți scoți banii, cum se zice. Asta pentru că e Paștele, pentru că vine iepurașul și asta este iepurașul nostru către tine. De asemenea, le mulțumim tuturor celor care au cumpărat de la noi și ne-au susținut în acest fel și au luat gadgeturi pe care noi le-am testat și le-am pus aici în magazin, pentru că știm că funcționează bine și nu avem probleme cu ele. Pe cealaltă parte, în zona frumoasă, vei găsi, desigur, la Lorena în magazin, pe winwin.fit, o mulțime de chestii interesante, cum ar fi, de exemplu, și poșetuțele astea noi de la Win, care sunt brodate, apropo, sunt ecologice, construite foarte frumos, dar pe mine mă atrag batoanele. Unde sunt batoanele? Alea mi se par, cum să zic, cea mai tare chestie posibilă. Batoanele astea sunt absolut geniale și sunt de avut în rucsac sau în mașină. Bine, atenție acum la temperaturile ridicate, dar să le ai ca snack, un snack care este sănătos și are și proteină în același timp și ține de foame, boboc. O să faci foarte multe drumuri în perioada următoare și o să ai nevoie de așa ceva, crede-mă, pentru că nu o să te așezi tot timpul. Bine, o să te așezi la masă când ajungi acolo, dar până ajungi acolo, it's gonna take a while, așa că decât un snack dulce cu mult zahăr care o să-ți creeze mai multă foame, mai bine ți iei ceva sănătos de genul ăsta. Și cele de la Zero și cele de la One sunt foarte mișto. Da, și știu că femeile sunt înnebunite după peanut butter și după crema asta de proteine. Eu nu atât de mult, George mai mult. De asemenea, site-urile astea faine pe care le-ai văzut mai devreme, gb.ro și winwin.fit, sunt create de băieții și fetele de la Coffee House, partenerii noștri în chestia asta, care se ocupă de Shopify și fac o treabă excepțională. Încă n-am auzit pe nimeni să se plângă, zic și eu ce a zis și George. Într-adevăr, ceea ce au făcut ei a funcționat foarte bine și suportul pe care l-au oferit este extrem de bun. La fiecare problemă îi dai un telefon sau vorbești cu ei pe chat și se rezolvă orice ar fi. Chiar dacă este de la tine sau nu e de la tine, dacă e un plugin, o chestie de genul ăsta. Ei fac totul ca coadă și ei îți pun magazinul în lista magazinelor, fac și indexarea corectă în Google. Dacă ai nevoie de un magazin online și vrei să-ți faci un site de genul ăsta, apelează cu mare încredere la ei. Acum, platforma Shopify nu este doar pentru magazine, e utilă într-adevăr pentru cei care vor să facă vânzări, dar îți pot face absolut tot ce ai nevoie în magazinul respectiv și au deja destul de mulți clienți. Ei sunt acolo. Sebastian, Radu, Andra și cu Radu și au multe deja magazine în portofoliu. Deci, dă-le un telefon dacă vrei să deschizi ceva de genul ăsta, vezi care sunt prețurile, care sunt costurile și ce pot face ei pentru tine. Sunt cei mai buni pe care îi putem recomanda pe acest domeniu.
Bun, hai să trecem și la tehnologie, pentru că și aici sunt foarte multe chestii interesante pe care trebuie să vi le spun. Prima știre este despre Pixel 10, următorul Pixel 10 care o să vină undeva prin vara sau în toamna anului acesta, adică în câteva luni, că deja dacă te uiți la anul ăsta au trecut aproape 3 luni și jumătate și nu știu unde s-a comprimat spațiul ăla. Cam așa trece timpul oricum că lucrezi. Pixel 10 vine cu niște renderuri, zvonurile despre Pixel 10 vin cu niște renderuri foarte interesante, care ne arată că pe Pixel 10, atenție, nu pe Pro, o să avem încă un modul extra de cameră. Se vorbește despre un modul de telefoto, practic un model de cameră de zoom, care va veni și pe pixelul normal și nu numai pe Pro. Asta o să facă diferențierea între ele un pic mai mică din punct de vedere performanțe, pentru că camera de zoom era cumva rezervată pentru modelul de Pro și pentru asta îl cumpărai, practic, ca să ai zoom-ul ăla de 3x, mi se pare, care într-adevăr era foarte bun. Acum, chestia asta mă îngrijorează și pe mine, la fel ca și pe autorul articolului, Kabir Jain, de pe How to Geek, în sensul că o să fie mai scump. Cu siguranță o să fie mai scump, dar nu o să mai fie la un nivel, să zicem, nu o să mai fie diferența atât de mare între Pixel 10 Pro și 10 normal. Știm cu toții că 10-le era cel mai popular telefon din punct de vedere vânzări, Pro era destinat pentru cei care voiau oricum performanța cea mai bună, dar se pare că și Google se orientează către telefoane ceva mai scumpe, adică către zona Premium sau Premium Plus, pentru că Pixel 9 Pro era deja din zona Premium Plus. Oricum, știm cu toții că după fiecare lansare de telefon, la câteva luni de zile apar și reducerile, dacă nu chiar în momentul lansării, unde pre-order-ul devine din ce în ce mai interesant. Și asta este iarăși o dovadă clară că tehnologia nu mai evoluează chiar atât de mult cum știam noi, un lucru care ni se atestă de oricum în ultimii 5, aș putea să zic și 6 ani de zile, unde n-am evoluat atât de mult la performanțe, dar am evoluat poate la capitolul design, deși în unele cazuri nu e cazul. Senzorul respectiv o să fie un senzor de 11 megapixeli, se spune, de la Samsung, un 3J1, același senzor folosit pe Pixel 9 Pro Fold. Pe de altă parte, nu este același senzor de zoom de 48 de megapixeli pe care îl avem pe 9 Pro, fără varianta Fold, deci nu obține neapărat cel mai bun zoom posibil, ci doar un senzor de telefoto. 11 megapixel, dacă dacă folosesc același software, lucru pe care e foarte posibil să-l facă al celor de la Google de cameră, o să fie ok, să zicem așa. Practic o să avem un senzor de wide de 50 de megapixeli pe ambele modele, dar pe Pixel 10 Pro și Pro XL o să fie mai bun. Ultra-wide-ul o să fie un senzor iarăși diferit de la Sony, un 13 megapixel pe Pixel 10 și un 48 de megapixel pe Pixel 10 Pro, telefoto de 11 megapixel pe 10 și pe 48 de megapixel pe 10 Pro, iar selfie-ul de 12 megapixeli, un senzor de la Samsung pe Pixel 10 și un 48 de megapixel, un senzor de la Sony. Practic Pixel 10 Pro va avea cel mai bun senzor posibil, 48 și respectiv 50 de megapixel, când Pixel 10 o să se limiteze undeva la 13 megapixeli media de senzor, fără wide respectiv care o să fie de 50. Așadar, o să avem o diferențiere mai mare în practică decât am avut până acum între telefoane. Da, o să aibă senzor de zoom, de telefoto, o să aibă senzor normal, senzor de wide și un senzor bun pe camera din față, dar nu o să fie deloc aceeași imagine pe care o obții pe telefonul din secvența Pro. Știm că majoritatea producătorilor au insistat mult pe senzorul de telefoto, mai ales în ultima vreme. Am văzut și de la producători mari că au folosit senzorul de zoom și pentru varianta de portret, pentru că, într-adevăr, pozele ies mai bine atunci când ai un zoom, ca să poți să faci diferența aia față de fundal și să ai efectul ăla de bokeh. Vom vedea ce se întâmplă, sunt curios. O să apară probabil și în curând, dacă nu i-a făcut deja George, un review pixelului pe care l-are la el, acel 9A, dacă nu mă înșel, cel mai accesibil Google Pixel, undeva pe la vreo 600 de euro este prețul lui, dar măcar vine cu display de 120 de Hz și cu performanțe suficient de bune. Până atunci ne mulțumim cu zvonurile astea și vedem ce se lansează la toamnă, nu? În alte știri, OnePlus 13T se va lansa în foarte scurt timp și o să avem un telefon iarăși suficient de bun. Bineînțeles, o să fie lansat pe 24 aprilie în China. Nu știu când o să fie lansarea la noi și nu știu dacă o să vină la noi. Nu sunt sigur de chestia asta, pentru că nu avem nicio informație. Dar va avea un Snapdragon 8 Elite cu o baterie de 6000 de mAh. O să fie mai micuț, 6,32 de inch diagonala ecranului și n-au arătat detalii până acum despre cameră.
dar renderurile arată niște îmbunătățiri și la capitolul ăsta. Acum e foarte bine pentru că OnePlus merge pe zona asta de preț, un pic mai jos. Cred că asta o să fie și undeva pe la vreo 5-600 de euro prețul la noi, dacă va fi lansat, atenție. Și o să avem un telefon care suportă măcar 4 ani de update-uri de sistem de operare și care funcționează bine și după cei 4 ani, pentru că OnePlus insistă pe treaba asta cu certificările, cum că telefonul lor și după 4 ani se va mișca la fel de repede și nu o să fie încetinit de software. Atenție la capitolul ăsta, regula este destul de simplă. Dacă ai un telefon cu Android și îți merge mai lent, încearcă să scoți din multele aplicații pe care nu le mai folosești, intră și tu în meniul telefonului și vezi ce aplicații n-ai mai deschis de foarte multă vreme. Că, deși Android-ul de obicei ți le pune cumva într-o stare din asta de amorțeală, e bine să te apuci să mai ștergi din ele, pentru că alea îți aglomerează foarte mult spațiu. Și atenție foarte mare la aplicațiile pe care le instalezi, pentru că sunt multe care pur și simplu au nevoie de colectează multe date și din telefonul tău și de pe internet și de aceea telefonul tău se mișcă greu. Este acaparat de aplicații care funcționează fără sens în background, în fundal. Un reset, într-adevăr, ar fi cel mai util, dar nu să reinstalezi toate aplicațiile pe care le aveai înainte, ci pur și simplu să le iei așa, manual. Ia și tu ce ai nevoie, nu ce ai instalat acum 2 ani de zile și cu siguranță nu mai folosești acum. Da, încă mai vorbim despre iPhone Fold, pentru că se pare că iPhone 18 Fold, adică anul viitor, o să fie cumva mai precis. Așa spun unii, pentru că așa se spune de vreo 2 sau 3 ani de zile. Cel puțin că o să avem un iPhone pliabil și, cum ziceam acum câteva ediții de Curiosity, Apple a refuzat să scoată un telefon pliabil pentru că nu vrea să scoată pe piață un produs care ar putea să aibă probleme de construcție. Și știm cu toții că telefoanele cu ecran pliabil au problema, marginii respective vizibile, a plierii, zona ecranului care se pliază, devine vizibilă după un timp și devine deranjantă pentru unii, pentru că nu mai e perfectă ca în prima zi și așteaptă ca producătorii de display-uri, în cazul de față Samsung, să rezolve probleme de genul ăsta și să nu existe nicio problemă cu balamaua, să fie foarte bine gândită ca să poată scoate pe piață un produs care să nu aibă probleme cum a fost cel de acum, au fost mulți ani. iPhone 6, iPhone 7, 6 cred că era, care se îndoia pentru că, cel puțin varianta Plus, pentru că aluminiul era destul suficient de moale și se mai întâmplă când îl țin buzunarul de la spate. Mulți dintre noi facem chestia asta, trebuie să recunoaștem. Apropo de treaba asta, dacă ții telefonul buzunarul de la spate și te miri de ce ai folia de pe față, folie de sticlă pe care ți-ai pus-o la magazin, crăpată, să știi că ăsta e motivul. Nu trebuie să-l lovești, trebuie să doar niște praf în buzunar să se lovească de capsele de la blugi sau de ceva în momentul în care îl ții în buzunarul de la spate, pentru că se va sparge foarte ușor. Și până la urmă, ăsta este și rolul acelei folii de sticlă, să se spargă și să protejeze ecranul de ciobituri și de lovituri. Ea trebuie să absoarbă șocul respectiv și cel mai ușor mod prin care o bucată de sticlă subțire poate să absoarbă un șoc este să se spargă. Acum, despre iPhone, se spune că ar avea un ecran de 5,5 pe partea din față, ceea ce mi se pare destul de mic, chiar foarte mic pentru un telefon pliabil, și un ecran de 7,8 inch pe zona centrală, adică display-ul pliabil, ecran care teoretic ar trebui să fie aproape pătrat, teoretic. Telefonul pliabil de la Apple o să vină la un preț de cel puțin $2.100, se estimează între 2.100 și 2.300, nu mult mai scump ca cele de la ceilalți producători, dar, bineînțeles, cu un premium adăugat. Sunt curios. Vrei un telefon pliabil? Vrei un Apple care să se poată și plia și care să aibă un ecran foarte mare? Noi folosim pliabile de multă vreme aici și ne plac foarte mult, dar sunt curios încă cum stau ca idee oamenii care nu au folosit un pliabil, dacă se gândesc la chestia asta, de ce vă e teamă în cazul unui pliabil? Lasă un comentariu mai jos și spune-mi, te rog, care este temerea ta în ceea ce privește pliabilul. Pe lângă temerea clasică, pe care o știm că se va strica display-ul la interior, deși au evoluat foarte mult în ultima vreme și sunt mult mai rezistente. Un update foarte interesant care vine pe Android și pe care îți recomand, bine, l-am recomandat de multe ori să faci treaba asta, să dă-ți un restart telefonului, mai ales dacă a trecut, măcar cel puțin o săptămână și nu i-ai dat un restart, dă un restart. E foarte important să restartezi pentru că așa omori procesele din spate, aplicațiile care sunt, răuvoitoare. E bine, update-ul ăsta
o să vină ca update de securitate și toate telefoanele cu Android care îl vor primi se vor restarta automat după 3 zile dacă nu le folosești. Dacă sunt blocate, cum ai, de exemplu, chestia aia că după 3 zile dacă nu folosești telefonul, multe dintre ele îți blochează ecranul. Dacă nu îl folosești și îl lași deoparte, o să-și dea restart automat ca să oprească aceste aplicații care vor să-ți fure datele și așa mai departe. Funcția asta este, bineînțeles, disponibilă și pe iOS și ideea este că e mult mai dificil pentru cineva care încearcă să-ți deblocheze sau să extragă datele de pe telefonul tău să facă treaba asta dacă telefonul își dă restart periodic. Și asta se întâmplă desigur pentru că înainte ca un telefon să fie pornit, înainte să bagi PIN-ul respectiv, sunt multe elemente de acolo, cum ar fi aplicațiile de bancă, anumite funcții ale telefonului și anumite date care sunt stocate în memoria aia sigură, criptată și care sunt decriptate în momentul în care bagi PIN-ul după restartul telefonului. Ăsta este motivul din spatele acestui update. Îți recomand să-l faci sau să setezi telefonul, desigur, să-și facă un restart periodic. Multe dintre telefoane pot face lucrul ăsta. Bun, și acum intrăm în zona preferată a noastră, care s-a extins foarte mult în ultima vreme, cea de inteligență artificială. Google vine cu VO2, generația VO2, pentru Gemini Advanced. Un utilitar care poate produce clipuri de 720p ca rezoluție până la 8 secunde în lungime. Au avut un preview de 4 luni de zile care au făcut chestia asta și acum se bat cap la cap cu Sora și cu celelalte modele de generare de video. Momentan poți să generezi video doar în 16:9. Nu o să fie foarte bun pentru social media și cred că este și o idee bună să nu fie momentan dedicat pentru social media, ca nu cumva să fii tentat să-l folosești să creezi niște chestii false și după aia să ceri bani. Cum am discutat în ediția anterioară de Curiosity. Ai foarte mare grijă la ce dai click, unde donezi și ce mesaje trimiți și cui trimiți pe social media, pentru că sunt multe clipuri de genul ăsta fake sau poze, în special poze, că le sunt mai ușor de fentat, editate frumos și care spun că au nevoie de bani pentru copii săraci și familii neajutorate și animăluțe și așa mai departe. Partea asta empatică e foarte ușor de activat în fiecare dintre noi și aud mult în jurul meu că sunt mulți oameni care erau pe cale sau chiar au fost păcăliți și au donat și au trimis bani în situații de genul ăsta. Pentru Gemini, ca să generezi clipuri, ai nevoie de un abonament de Google de $20 pe lună pentru One AI Premium Plan și după aia o să fie disponibil și în aproape toate limbile posibile și o să scadă un pic și, bineînțeles, prețul accesului. Probabil o să fie inclus și la cei care au abonamente mai mici sau pur și simplu o să fie oferit gratuit după ce, bineînțeles, își trece perioada asta de rollout și își scoate și Google niște bani, pentru că e normal, am muncit la chestia asta. Acum, cum am muncit, nu mă întreba, pentru că știm cu toții că Google are acces la toate informațiile tale, pozele, videourile, mail-urile și așa mai departe. Deci, tot de la Google avem informații de cum că Wear OS o să primească o aplicație de Gemini. Practic să poți folosi inteligența artificială direct de pe smartwatch-ul tău cu Wear OS. Aici includem, desigur, ceasuri de la Xiaomi, includem ceasuri de la Oppo, de la OnePlus, Motorola sau cine mai face. Așa, Google Assistant a fost înlocuit, desigur, de Gemini dacă ai un telefon care și-a făcut update-urile la zi, iar aplicația Assistant o să fie cea care îți aduce Gemini și pe smartwatch. Chestiile astea sunt văzute de către cei de la 9 to 5 Google, care s-au uitat în APK-ul ultimului asistent virtual. O să vedem, sunt tare curios ce știe să facă în momentul de față. Teoretic ai putea să vorbești cu el ca și cum ai vorbi cu telefonul, că practic este o extensie a acestuia și o să comunice direct informațiile în telefon și apoi în internet. Așadar poți să-l întrebi practic cam orice vrei. Desigur, mențiunea directă este ai grijă ce-l întrebi și ai grijă cât de mult crezi informațiile respective, pentru că nu le știe pe toate. E atât de ușor să intri în barca asta și să zici, l-am folosit pe ChatGPT sau pe Google să mă întreb niște chestii și mi-a spus asta și eu am încredere în el. E ușor să cazi în plasa asta, mai ales dacă îl folosești destul de mult în fiecare zi, pentru că începi să ai încredere. Majoritatea răspunsurilor ți le dă corect. Mai verifică și tu din când în când. Și lucrul ăsta ți-l voi spune și peste un an de zile, pentru că nu o să fie precis. E ca o căutare pe Google. Sigur, faci o filtrare mai bună a informațiilor, dar dacă nu știi sursa și nu știi că informația respectivă a fost luată de pe un site pe care tu nu-l deschizi când întrebi asistentul de inteligență artificială, atunci poți ajunge în poziția în care să crezi un fake news.
să crezi și să iei acțiune în direcția respectivă. Avem background remover și avem, bineînțeles, un modul de inteligență artificială și în Windows Paint. Eu nu-l folosesc, nu l-am mai deschis de, cred că 10 ani de zile, dar hai să vedem acum dacă l-am pe PC. Ia uite, Image Creator. Avem Copilot-ul aici, care e Generative Erase, Remove Background, Image Creator. Poți să generezi imagini direct din aplicația de Paint. Sigur, o să ai nevoie de cont de Microsoft, așa cum spuneam, nicio instalare de Windows din ultimele 3 săptămâni spre viitor nu o să mai poți să o faci fără să te conectezi cu un cu un cont de live. Bine, poți să fii și Google, de exemplu, dacă ți-ai făcut contul de Microsoft pe o adresă de mail de Google. Apropo, Google Workspace permite chestia asta, deci dacă instalezi PC-uri pentru compania ta, e mai ușor să le faci managementul și folosește Paint-ul ca să faci chestii interesante. Microsoft încearcă să scoată din o aplicație pe care o foarte multă lume nu mai folosește, decât cei care sunt extrem de începători și nu știu să caute un alt software sau să folosesc alt software, o să meargă pe zona de Paint. Sunt funcții care sunt acolo. Plus de asta mai e și inteligența artificială în Notepad. Ia să vedem. Notepad. Spelling, summarize, rewrite. Da, exact. Enhance your writing with Copilot. Ok, să fie primit pentru cei care folosesc. Acum, asistentul de la Microsoft nu este singurul care își bagă nasul în informațiile tale, nici cel de la Google, chiar și Claude poate să-ți caute acum în tot workspace-ul de Google, fără tine. Nu trebuie să-i faci nimic. În momentul de față, Anthropic a lansat un update foarte mare pentru Claude, care permite să caute în integrarea de Google Workspace, dacă folosești așa, pentru utilizatorii de Enterprise, nu e pentru toată lumea. Acum, capabilitatea asta de research e foarte utilă pentru cei care lucrează într-adevăr în Workspace și lucrează împreună, adică ai, de exemplu, documente și funcții și chestii pe care nu mai știi unde le-ai pus și nu mai știi cine și-a dat share la ele și poți să-l rogi pe Claude, de exemplu, să le caute dacă l-ai instalat. Integrarea, bineînțeles, poate să-ți analizeze documente, să arate pattern-uri de cum lucrează oamenii. Asta pentru un manager care vrea să îmbunătățească, de exemplu, workflow-ul în Google Workspace și promit că vor avea securitatea de tip Enterprise ca să nu existe nici leak-uri de informații. Întrebarea este, trebuie să vedem un pic cum îl integrăm dacă avem un workflow de genul ăsta și dacă, de meritat o să merite cu adevărat. Adică nu o să fie o problemă să nu merite să faci o astfel de integrare și să-l folosești. Însă, trebuie să vedem cât de mult acces îi dăm la capitolul securitate și acolo îți recomand să te uiți foarte bine în setări atunci când faci chestii de genul ăsta, pentru că odată ce ai setat un software, și asta se întâmplă cu absolut orice, așa va rămâne. Nu o să mai intervii după aia și să mai vezi tu, să-ți aduci aminte o dată pe an, să vezi, hai să mai văd un pic ce permisiune are software-ul respectiv și nu, ai dat accept din prima, trebuie să te gândești pentru câtă vreme îi dai accept, la fel ca și la aplicațiile de pe telefon. Avem și primul caz de oameni care au fost arestați pentru imagini obscene create cu ajutorul inteligenței artificiale și nu se întâmplă într-o țară mare, cum este Statele Unite sau nu se întâmplă nici în Europa, ci în Japonia. Poliția a arestat 4 oameni pentru că au vândut imagini obscene create cu inteligența artificială și este prima acțiune de genul ăsta, spune reprezentantul poliției. Dacă vor fi vinovați, s-ar putea să stea până la 2 ani în închisoare și aproximativ 2,5 milioane de ieni amendă, adică undeva la $17.500. Sau ambele, nu se știe acum, depinde cum așa. Cei 4 oameni sunt cu vârstele între 20 și 50 de ani și se pare că au vândut multe astfel de imagini cu niște sume destul de interesante. Japonia are oricum o toleranță mai scăzută față de oamenii care fac chestii de genul ăsta și e foarte normal pentru că e un alt tip de țară bazată pe respect și pe familie, dar trebuie să ții minte o chestie, o cifră. Un procent, 96% din videourile de deepfake din online de pornografie, pentru că de genul ăsta erau postele respective, se referă practic la pornografie fără acceptul ambelor părți. Majoritatea dintre ele sunt femei și este un trend care este în continuă creștere, pentru că în momentul de față, adică eu mă duc aminte în tinerețea mea când era extrem de greu să ajungi pe internet și să găsești poze nuduri sau nuduri erau disponibile, nu erau disponibile pornografie la momentul respectiv. Acum
20 și ceva de ani. Era extrem de greu să ajungi la ele, dura foarte mult ca să le downloadezi, acum este mai ușor să le generezi cu ajutorul inteligenței artificiale. Și da, știu că și website-urile pentru așa ceva au secțiune dedicată de inteligență artificială. Este mind-blowing industria asta care reușește să avanseze atât de repede. Și da, ce vreau să spun este că o să avem o problemă destul de gravă în viitor și în celelalte țări, chiar dacă noi ignorăm subiectul ăsta. Pentru că la un moment dat o să fii cumva și tu afectat de o situație de genul ăsta și vrei să știi cum să iei măsuri. Atenție, discutam în săptămânile trecute tot la Curiosity despre posibilitatea în care o să poți să gestionezi situația asta de genul ăsta, când apar fotografii cu tine sau ești denigrat în online sau lucruri de genul ăsta, poți să apelezi la instituție, să-ți las link mai jos despre ce formular trebuie să completezi ca să ajungă informația asta la cine trebuie. În alte știri mai pozitive, AI-ul, camerele cu inteligență artificială pot ajuta oamenii care nu văd să navigheze. Iar asta este o chestie absolut fantastică. Un studiu a folosit inteligența artificială ca să interpreteze filmarea camerei, ca să poată să dea mesaje de genul stânga-dreapta în căști și să se poată naviga mai ușor pe stradă fără a avea marcare și fără a avea baston. În revista Nature Machine Intelligence, lansată pe 14 aprilie, cercetătorii au arătat cum 20 de oameni care au avut probleme de vedere au testat aceste dispozitive și distanța și timpul de navigație din punctul A până în punctul B s-a îmbunătățit cu 25% în comparație cu cei care foloseau doar bastonul. Practic te ajută să fii mai rapid, să fii mai în rând cu lumea, pentru că știm că cei care au deficiențe ori locomotorii, ori de vedere, ori și așa mai departe, sunt un pic mai lenți. Lucrurile pentru ei se mișcă un pic mai încet și e normal. Chestia asta îi va ajuta să ajungă mai repede, mai aproape de oamenii care își duc o viață normală și pentru asta jos pălăria. Jos pălăria. Bineînțeles, chestia asta se întâmplă în China și ar fi bine să ne uităm cu atenție la tehnologiile astea și să încercăm să colaborăm cu oamenii respectivi ca să ajungem într-o situație în care să putem rezolva o mare din problemele care ne afectează. Camerele sunt montate pe o pereche de ochelari și, bineînțeles, gadgetul ăsta o să poată deveni mult mai ușor și mai discret. Poate să fie o pereche de la ochelari de la Meta, de exemplu, care să implementeze acest soft, mai ales că, cum ziceam mai devreme, Facebook lucrează cu chinezii. Și este un proof of concept la momentul de față, dar poate fi implementat chiar și în telefonul tău mobil și în căștile tale. Dacă, de exemplu, ți-l pui la piept, se poate face chestia asta. Abia aștept un software ca să poată să facă treaba asta și să-i poată ajuta, de exemplu, pe cei care au problemă în momentul ăsta să nu mai aștepte tehnologia. De ce mi-ai dat sign out? De ce ești Deci m-a deconectat Google-ul din Drive, că trebuie să-mi schimb parola în momentul în care îl foloseam acel document. Fantastic. Bun, hai să vedem și câtă energie o să consume inteligența artificială. Estimarea pe care o face articolul ăsta de pe Guardian este că până în 2030 o să consumăm de 4 ori mai multă energie cu data centrele de inteligență artificială decât în momentul de față. În următorii 5 ani de zile. Aproape 5 ani de zile. Acum, data centrurile oricum consumă foarte energie și multe dintre ele și-au făcut o soluție. S-au dus aproape de centrale nucleare, s-au dus aproape de centrale hidroelectrice ca să aibă acces la electricitate, în primul rând, ieftină și se discută că în următorii 5 ani de zile mulți dintre cei care își susțin serviciile de inteligență artificială, cum ar fi, de exemplu, și Microsoft, că vor construi alte centrale dedicate pentru inteligența artificială. Și este normal să se întâmple chestia asta, pentru că la capitolul servere e foarte important să ai curent, să ai răcire și să fie online tot timpul. 100% din timp, dacă se poate, nu 99,9%. Dar n-ar trebui să ne temem pentru treaba asta, pentru că problema este alta, din câte am citit eu în ultimele săptămâni. Nu AI-ul o să reprezinte consumul major și o să ne pună în cap rețelele de electricitate, ci faptul că încălzirea globală ne-a dus în stadiul în care să pornim aerul condiționat chiar și la începutul lunii aprilie, la doar câteva zile sau o săptămână după ce mai devreme ningea. Dacă acum o săptămână și ceva afară ningea, noaptea, erau 0 grade, minus 1 grad și era zăpadă pe mașini, acum trebuie să dau drumul la aer condiționat ca să răcesc cele 25-26 de grade pe care le-am avut în casă pentru o perioadă scurtă de timp, într-o zi. Asta o să fie o problemă. Când o să ai aer condiționat pornit nu din iulie până în septembrie, ci din aprilie până în noiembrie. Atunci o să fie o problemă, pentru că avem consum foarte mare de electricitate. Toate sunt pe electric.
foarte puține au pompe de căldură și care pot face răcire în momentul de față. Majoritatea punem AC-uri și pentru încălzire, dar și pentru răcire. Cam asta e situația. Acolo o să avem probleme cu electricitatea, de aceea se insistă foarte mult pe centrale cu eficiență mare și, bineînțeles, pentru pompele de căldură. Dar pompele de căldură mă refer la cele apă sau sol, apă, nu neapărat cele aer, pentru că aer este o pompă de căldură, aerul condiționat este o pompă de căldură aer. Mă refer la cele care pot lua căldură înmagazinată din pământ și o pot aduce în casă sau invers. La capitolul țări care vor avea probleme de consum foarte mare de electricitate, o să fie, bineînțeles, Statele Unite, o să fie și Europa, dar o să fie și China și India, unde există destul de multe probleme de genul ăsta. Deci nu băgați în seamă complet articolul pe care îl avem aici, pentru că cei care au servere și data center de inteligență artificială vor face tot posibilul ca să depindă cât mai puțin de sursele de energie generale. Deci nu o să ne afecteze pe noi oamenii, o să ne afecteze altceva. Noi ne facem cu mâna noastră. Bun, hai să trecem și la capitolul știință, unde misterul materiei lipsă din univers a fost rezolvat. Astronomii au descoperit unde se ascunde jumătatea din hidrogenul cosmic. Timp de decenii, astronomii s-au confruntat cu o enigmă care părea de nerezolvată în ciuda celor mai sofisticate observații. Mai bine jumătate din materia normală, materia formată din stele, planete și gaze, nu din misterioasa materie întunecată. Enigma asta, teoretic, ci că a fost rezolvată și că credem că odată ce analizăm regiunile îndepărtate din jurul galaxiilor, putem recupera întreaga cantitate de gaz lipsă. Pentru a fi mai exact, trebuie să facem o analiză detaliată cu simulări. Importanța acestei descoperiri, teoretic, și că depășește sfera astronomiei, pentru că localizarea materiei lipsă elimină o problemă majoră din modelele actuale ale Universului. Faptul că materia nu era pierdută, ci doar greu de detectat. Și oferă o imagine mai clară asupra modului în care s-au format structurile cosmice, asupra rolului pe care energia întunecată îl joacă în expansiunea Universului. Deci, pe scurt, nu știam că gazele sunt acolo, le-am aflat că sunt acolo și poate sunt în altă parte a Universului, doar că nu le vedem noi și n-am putut să le testăm pentru că nu avem sonde suficiente ca să facem lucrul ăsta. Cool, very cool. O altă știre care a apărut din nou în documentul ăsta, deși mi se pare că am scos-o odată, este Katy Perry, care a fost în spațiu cu Blue Origin împreună cu încă alte 5 femei. Ok, interesant. Da, ok. Se practică zborurile astea și, bineînțeles, sunt foarte mulți oameni care își permit să facă treaba asta, cel puțin în Statele Unite. Mi se pare că zborurile nici măcar au ajuns să nu mai fie de scumpe, că se învârt undeva între câteva sute de mii de dolari, nu milioane în momentul de față, ca să poți să te duci 11 minute, să vezi pământul de sus și apoi să cobori în siguranță. Blue Origin face treaba asta și o să facă în continuare, o să trimită oameni care își permit în spațiu, which is cool, și bravo lor. Bravo lor că și-au permis să facă treaba asta, pentru că mi-aduc aminte acum, cred că 10 ani, chiar vorbeam de treaba asta cu prietenii mei, încă nu eram la emisiunea Curiosity și nu făceam treaba asta pe video, dar vorbeam că mi-ar plăcea să ajung în spațiu. Uite bine, acum se poate chestia asta, costă destul de mult, dar probabil peste 10 ani o să fie mult mai ieftin și o să facem și noi excursie, nu știu, la bătrânețe. Bine, la bătrânețe, nu peste 10 ani, la bătrânețe, peste vreo 30 de ani, să zicem așa, o să ne luăm un bilet ieftin la reducere către spațiu. Să stăm acolo 11 minute, 50 de minute, o oră, mergem pe lună. Eu sunt 100% sigur că se va întâmpla treaba asta. De aceea e foarte important să avem grijă de noi, ca să trăim până acolo, ca să experimentăm chestiile astea. Și nu doar să ne povestească copiii noștri care au fost în vacanța de Paște pe lună. O altă chestie interesantă este că vom putea teoretic vorbi cu delfinii. Și că Google folosește telefoanele Pixel și inteligența artificială și clipul este absolut o plăcere. AI-ul o să ne ajute să decodăm o parte din limbajul animalelor, lucru de altfel foarte important ca să înțelegem lumea din jurul nostru. E foarte tare chestia asta. Deci mi se pare absolut genial că modelul ăsta reușește să înțeleagă mesajele pe care le trimit delfinii. Brilliant! Deci au pus un telefon, i-au pus niște senzori, i-au pus un LiDAR și i-au pus și niște microfoane foarte bune ca să înțeleagă cum comunică delfinii.
Bine, chestiile de bază acum, nu te gândi că o să înțelegem tot limbajul lor și o să intrăm și în jargon, dar pur și simplu o să ne dăm seama de emoțiile pe care le au, mai mult decât o facem acum, pentru că delfinii oricum sunt niște mamifere foarte emoționale, emotive, să spunem așa, prietenoase, cool, very cool. Cum ar fi să vorbești cu cățelul tău? Să-ți pui software pe telefon care să-ți traducă ceea ce spune cățelul. În alte știri, cercetătorii au mai descoperit o chestie, că bondarilor, bumblebees, le place să se joace la fel de mult cum le place să mănânce. Au pus niște bondari în niște recipiente și le-au pus niște bile colorate, iar în comparație recipientele celelalte aveau niște mâncare. Ei au preferat, de altfel, să se joace în anumite situații, nu toți dintre ei, decât să se ducă să mănânce. Mi se pare foarte tare imaginea asta în care se joacă cu biluțele. Băi, deci este genial. Este absolut brilliant. Au repetat experimentul, desigur, și cu alți bondari în altă situație și rezultatul a fost extrem de similar. Pe de altă parte, acum, eu nu vreau să greșesc acum, dar mi se pare că aici, în partea de sus, se află o bucată de sticlă. N-aș vrea să exagerez și să încerc să spun că bondarul respectiv poate vrea să se urce pe mingea respectivă și nu are loc din cauza sticlei și pare că se joacă. Mi se pare că înălțimea este destul de mică, dacă vezi. Bine, asta e o observație pe care o fac eu acum, dar nu știu, mi se pare că ei ar trebui să vrea să iasă din locația respectivă și încearcă să urce pe minge, dar nu reușesc, că ei nu înțeleg sticla. Da, I hope I'm wrong. După cum vezi, după bondarelul ăsta care intră pe aici, pe ușița asta din dreapta sus, înălțimea e destul de mică. Ei nu prea apucă să zboare prea mult. Poate e doar o încercare de a fugi. Cred că ar trebui să facă mai înaltă chestiile alea ca să ne dăm seama. Trecem la domeniul auto, unde iarăși avem fake news-uri în rândul șoferilor. Rar. În ultima perioadă circulă postări menite să genereze panică printre proprietarii de mașini. Mașinile volan pe dreapta nu vor mai putea circula pe drumurile publice, au votat senatorii. Bullshit. Clickbait. Și asta este legată și de știrea pe care vă spuneam mai devreme. Trebuie să fiți foarte atenți. Asta e a doua știre de săptămâna asta care ajunge în zona asta de fake news. Atenție și dezinformare. Citiți și paginile oficiale de la RAR, pentru că așa o să vă dați seama, desigur, care sunt fake și care nu. Ce se întâmplă dacă găsești o sticlă de plastic pusă la alta mașinii? Avertisment important, vezi comentariul de mai jos. Din nou fake news, pentru că sticla ar putea să ajungă acolo de una singură. Vehiculele lente vor trebui matriculate și înregistrate de RAR, informația completă în comentariu. Sigur că da. Aveți mare grijă la știrile care umblă pe internet? Citiți-le din sursele oficiale. Dacă e o știre care vine de la RAR sau de la Ministerul Transporturilor, căutați paginile oficiale de internet și apoi cele de social media ale entităților respective ca să nu vă luați țeapă. Pentru că am citit și o grămadă de știri în ultima vreme și am început să tai din ele, deși m-au păcălit și pe mine. Păreau, cum să zic, valide, dar creau niște probleme destul de ciudate. Acum la capitolul ponturi, informațiile pe care ți le dau le găsești în linkul de mai jos, le-am găsit pe XDA Developers și le-a pus foarte bine cap la cap. Articolul se referă la cum poți să-ți faci PC-ul să fie mai rapid. În cazul de față, cel pe Windows, una dintre funcții ar putea să fie dezactivarea lui Windows Search. Nu-ți recomand neapărat pentru că e destul de utilă, dar dacă nu o folosești, why not? Superfetch-ul, într-adevăr, e o chestie foarte importantă pe care poți să o dezactivezi, mai ales dacă ai un sistem de generație nouă, sau laptop sau desktop, care folosește un SSD și suficient de multă memorie RAM, pentru că nu mai ai nevoie să-și facă caching-ul respectiv pe SSD. Nu mai uzezi în timpul ăsta SSD-ul și în același timp reușești să îți faci PC-ul să se miște mai repede. E o procedură de care teoretic nu mai ai nevoie. De asemenea, să dezactivezi optimizările pentru update-uri, adică să-și ia din rețea de la PC-urile pe care le-ai instalat deja update-urile, să le trimite către celelalte PC-uri. E o gestiune de date și de trafic care la un moment dat s-ar putea să-ți creeze probleme și să te pună în situația să zici că nu mai merge internetul. Nu, de fapt, PC-urile tale comunică între ele ca să-și trimită update-urile să nu le mai downloadeze direct de pe serverul oficial de Microsoft. Dacă nu ai PC-uri în rețea sau ai foarte puține, poți să dezactivezi chestia asta. Serviciile de remote desktop, dacă nu le folosești, îți recomand să le dezactivezi total, pentru că sunt niște porturi deschise acolo și nu vrei să aibă oricine acces. Și desigur, Connected User Experience and Telemetry. Îți spune exact setările pe care trebuie să le faci
și mergi și fă-le. Pentru că aici e vorba de datele pe care tu le dai la Microsoft și este exact bucățica aia din clipul pe care l-am făcut pentru Windows 11 și Windows 7 când să-l instalezi și ți-am arătat ce să dezactivezi. Le poți face și după instalarea Windows-ului, în așa fel încât Microsoft să nu mai primească atât de multe informații de la tine de care nu are neapărat nevoie. El le ia acolo pentru că ți-a dat sistemul de operare. Dar sunt active by default. La jocuri nu m-am jucat nimic, dar plănuiesc să mă joc ceva în zilele care urmează, pentru că o să avem câteva zile libere. La cărți n-am citit, recunosc, n-am prea citit, anul ăsta aproape deloc. Nu aproape deloc, hai să nu mint, deloc, n-am citit deloc. Așadar te invit pe tine să-mi spui în comentarii ce cărți ai citit. Dezvoltare personală, science fiction, orice ar fi, mă interesează. La filme am două recomandări, unul pe care l-a urmărit Ioana și care am înțeles că este unul dintre cele mai realiste seriale cu medici, The Pitt, de la Pittsburgh Hospital, și care că este bombă în momentul de față, lucru care e dovedit de ratingul de 8,9 de pe IMDb din 32.000 de voturi. Dacă îți plac genul ăsta de seriale, go for it. Oricum sunt ușor de digerat, le poți vedea și cu soția sau cu prietenii. Iar un alt serial pe care ți-l recomand eu și este extrem de scurt, o să-ți ia 2 ore să vezi toate chestiile astea, sunt 15 episoade scurte care se numesc Secret Level. Și este un omagiu adus gamerilor în primul rând și anumitor jocuri, că 15 jocuri sunt vizate aici și îți recomand să te uiți la el. Episoadele sunt undeva sunt unele de 5-6 minute, dacă scoți din calcul creditele, și altele care sunt de 12 minute, 10 minute, 12 minute. În total, îți iese undeva pe la vreo o oră și un pic, nu, aproape 2 ore maxim, de-aia ziceam că ai nevoie de 2 ore, dar sunt spectaculos făcute și, bineînțeles, mesajele sunt foarte interesante. Există însă un singur sezon, nu știu dacă va apărea un alt sezon. Mai există iarăși un serial, un TV series de genul ăsta, care îmi scapă acum, pe care l-am văzut acum câțiva ani de zile. Love, Death, Robots. Da, Love, Death, Robots, care iarăși merită văzut. Sunt seriale pe care nu prea le vezi cu copiii, pentru că sunt un sistem de science fiction, de horror, iarăși și asta e foarte diferit, de asta măcar are 3 sezoane, dacă nu mă înșel. Deci ai la ce să te uiți în momentul de față. 4 seasons, un 4 încă n-a fost lansat. Du-te mă de aici, o să vină și 4 în mai. La fel, scurte și astea. Îmi plac genul ăsta de seriale pentru că în fiecare episod se întâmplă cu totul altceva. Sunt alți actori, e construit diferit, e designul diferit al episodului, sunt alte animații, fiecare are un mesaj iarăși foarte important. Cred că îl reiau pe ăsta să-l văd, că nu mi-aduc aminte ce s-a întâmplat. L-am văzut, cred că prin 2020 și nici nu cred că am văzut toate sezoanele. Bun, am și la ce mă uita eu. Ăsta cu Secret Level l-am terminat chiar aseară. Am avut nevoie de o pauză de 2 ore și m-am pus în fața lui și gata, l-am ras. Și cam atât. Despre cripto nu sunt eu în măsură să vorbesc. Dacă descrii totuși Crypto Bubbles, e bine. E bine în momentul în care mă uit eu. E bine că e pe verde mai tot. Bine, e un verde de ăsta rușinat. 0,8, 0,4, 0,6, 1%, 1,6 pentru Doge. Îl lăsăm pe Andrei Brătucu pe canalul Criptovireri, dedicat să vă povestească despre cripto și, bineînțeles, pe George Bucnici în fiecare zi de luni, în live-ul de pe canalul lui. Și cam asta este Curiosity de săptămâna asta. E un pic mai scurt, un pic mai condensat. Am vorbit cât de repede am putut ca să nu vă plictisesc, pentru că fiind o singură persoană, e un pic mai greu să ții ritmul atât de ridicat ca înainte. Plus că nu mai există controversa dintre noi, nu mai există discuțiile în contradictoriu pe care le aveam cu George. Așadar, e cam greu să faci controversă cu tine singur. Dacă ți-a plăcut ediția asta, dă un like acestui video, dă un share ca să-l vadă și un prieten care nu a ajuns să aibă un obicei atât de frumos precum tine, de exemplu, să te uiți la Curiosity în fiecare sâmbătă dimineața și îți mulțumim foarte mult pentru suport. Atât ca membru, dacă ești membru și ai văzut acest episod înaintea tuturor, și bineînțeles că ne susții, că existi, că te uiți la noi, că ne comentezi, că ne urmărești atât de multă vreme. Îți mulțumim pentru chestia asta și crede-mă, ne gândim în fiecare zi la lucrul ăsta. Eu sunt Radu Neacu, mai am foarte puțină voce, trebuie să fac o pauză ca să trag următorul video și noi ne vedem data viitoare. Numai bine!